venit la o nouă conversație Banometru, unul dintre programele Asociației Educație pentru Viața Reală, prin care ne propunem să aducem mai multă claritate, echilibru și sprijin în relația oamenilor cu banii. Banometru este un program gratuit de sănătate financiară gândit pentru oameni obișnuiți, cu provocări reale și obiective, nu doar financiare, care merită atinse. Și pentru că în viața reală, relația cu banii nu este doar despre buget și economii, ci și despre decizii grele, credite, instituții și câteodată conflicte, astăzi vorbim despre un subiect care ne atinge pe mulți, dar despre care se vorbește prea puțin. Ce facem când apar probleme în relație cu instituțiile financiare? Alături de mine este domnul Liviu Fenogen, directorul Centrului de Soluționare Alternativă a Litigiilor în domeniul bancar, CSALB, o instituție de interes public, independentă și apolitică, care oferă mediere gratuită între consumatori și instituțiile financiare. Discutăm astăzi despre ce înseamnă concret soluționarea alternativă a conflictelor, când poate fi utilă, cum funcționează procesul și mai ales ce trebuie să știm pentru a ne apăra drepturile în mod eficient și fără teamă. Aș vrea să încep prin a vă mulțumi că ați acceptat invitația noastră. Și eu vă mulțumesc frumos pentru invitație, da. Da. Cumva vă tot pomenim în întâlnirile de la Banometru, mai ales în contextul în care derulăm provocările datoriilor și apar tot soiul de spețe în care oamenii spun că au întâmpinat dificultăți. Și noi tot spunem acolo, vedeți că dacă se întâmplă ceva, mai există încă o soluție gratuită la care puteți apela. Exact. Și anume la Centrul de Soluționare Alternativă a Litigiilor în domeniul bancar, CSALB. Cu toate astea, oamenii nu știu că existați. Mulți dintre ei nu știu că existați și mai ales nu știu în ce fel le puteți fi de folos. Da. Și zic să începem cu treaba asta. De ce există CSALB-ul? Ce caută el în viața noastră? Și ce caută el, da. Foarte bună întrebare și foarte bună remarcă. Odată că ați zis că pot apela gratuit, ok, nu este principalul argument pentru care pot apela, dar este un argument acesta cu gratuitatea și doi, da, CSALB, XALB, cum toată lumea îl pronunță de maniera aceasta așa mai consonantică, CSALB sau XALB tot aia este, Centrul de Soluționare Alternativă a Litigiilor în domeniul bancar, există grație transpunere unei directive europene, are rost acum e 11 pe 2013, directiva referitoare la soluționarea alternativă a litigiilor între consumatori și comercianți, deci atenție, nu doar cu băncile sau cu IFN-urile, între toate categoriile de comercianți. Okay. Și mai este și un regulament care încă mai este în vigoare, o să fie abrogat în curând, dar nicio problemă, adică e altceva care preia funcțiunile acestui regulament 524 pe 2013, care se referă la soluționarea online a litigiilor. Deci soluționarea alternativă și online. Alternativă s-ar pune problema la ce? Alternativă la instanța de judecată. Adică nu te mai duci în instanța de judecată unde îți consumi timp, bani, nervi, emoții negative se creează, etc., etc. Iar la final ai o soluție în care unul este câștigător, celălalt este perdant, pentru că acestea sunt soluțiile tipice din instanța de judecată și în loc să mergi la instanță, vii la Centrul de Soluționare Alternativă, care este o entitate înființată prin ordonanța 38 pe 2015, pentru cine este interesat, și unde sunt articole special dedicate pentru CSALB, inclusiv modul în care este organizat colegiul de coordonare, cum se aleg conciliatorii, etc., etc., foarte multe detalii care sunt redate acolo și în baza acestei ordonanțe vin la CSALB, unde își pot rezolva problemele cu comercianții care sunt autorizați, monitorizați, supravegheați, reglementați de către Banca Națională a României. În esență, bănci și IFN-uri, să spunem așa, da. Pot fi și cu companiile de leasing, am avut mai puține cazuri, CR-urile, da, casele de ajutoare și procura. Sunt exact, IFN-uri, exact, da. Deci, prin urmare, tot ce este autorizat, reglementat, monitorizat de către Banca Națională a României. Întrebarea s-ar pune, ok, și de ce ar face chestia asta? Da? De ce ar face comercianții? Nu, de ce ar veni consumatorul? Consumatorul, da. De ce ar să vină la CSALB? Pentru care sunt argumentele? Păi, haide să vedem. Da, ok, CSALB-ul că am discutat, da? Suntem cumva frați de destin, cumva, da? Adică 2015 a apărut, în 2016 a avut primul dosar de negociere, de conciliere din martie 2016 și a început activitatea și a crescut activitatea de la an la an. Evident, cu cât consumatorii au aflat, mai mulți consumatori au aflat despre existența centrului și despre modul în care își pot rezolva problemele cu băncile și cu IFN-urile prin intermediul CSALB. Bănuiesc că a fost vorba și despre reacția firmelor
de a se deschide către CSALB, nu doar despre reacția consumatorilor. Doar despre reacția consumatorilor inițial, pentru că această directivă protejează consumatorul. Deci, hai să facem pleonasm necesar, persoana fizică. Deci, consumator, persoană fizică. Ulterior, la finalul anului 2019, când s-a transpus directiva de servicii de plată a doua, da, PSD2, în legislația națională, noi am căpătat, CSALB au căpătat competențe și pentru a rezolva problemele companiilor, dar numai referitoare la serviciile de plată și monedă electronică. Prin urmare, dacă un consumator, persoană fizică, vine la CSALB și își rezolvă orice problemă în relație cu banca, deci renegociere de contracte de credit în principal, pentru că acesta este obiectul majoritar pe care îl avem, da, 90% dintre cererile care vin, la asta se referă, renegocierea unui contract de credit cu banca, companiile nu pot face acest lucru deocamdată. Prin urmare, avem vocație generală pentru consumator și vocație cumva restrânsă de rezolvare pentru companii. Servicii de plată și monedă electronică, atât. Ce voiam eu să întreb de fapt și cred că m-am exprimat greșit este în ce măsură băncile și IFN-urile sunt și ele deschise la partea asta de mediere. Din ce în ce mai deschise, de la an la an mai deschise, pentru că au văzut care sunt avantajele. Și noi avantajele le-am explicat foarte simplu. Pentru consumator este faptul că vine și își rezolvă o problemă în relația cu banca, în urma unei negocieri care este asistată de unul dintre conciliatorii CSALB. Cine sunt conciliatorii? Sunt specialiști în drept, avem și un economist, dar care au, la momentul selecției lor, au avut cel puțin 10 ani de expertiză, de experiență în raport cu sistemul financiar bancar, cu băncile. Deci, dacă vreți, cu ghilimelele de rigoare, sunt judecători super specializați pe domeniul acesta. Adică nu au o pregătire, să zicem, generală, cum are orice judecător din instanță care trebuie să rezolve litigii comerciale, civile, penale, da, divorțuri, etc. Ei sunt specializați pe acest domeniu și atunci știu foarte bine și o bancă până unde poate merge în negocieri și care sunt problemele care pot fi rezolvate ale consumatorului și în ce mod pot fi rezolvate. Deci, cumva, această specializare care s-a perfecționat în acești ani deja de activitate a CSALB-ului, în urma expertizei câștigată, în urma experienței, s-a și adâncit, s-a și aprofundat. Ceea ce face ca următorul argument, deci odată, vii și ești asistat de o persoană care este super specializată, da, pe acest domeniu financiar bancar. 2. Negocierea, în mod normal, conform ordonanței, ar trebui să dureze 90 de zile. Da? 90 de zile. În 3 luni de zile s-o termini. Da? Ok. Nu. Poate fi depășit termenul în cauzele care sunt mai complexe, dar legea spune 90 de zile. În ultimii ani am avut o medie de o lună de rezolvare a problemelor, da? Iar anul trecut au fost de 14 zile. Deci, în 14 zile, da, de ce din ce în ce mai repede? Două pot fi argumentele. Odată și consumatorii au devenit și consumatorii și băncile. Adică amândouă părțile implicate au devenit mai dispuse la compromis, da? Compromisul fără niciun fel de conotație peiorativă, adică compromisul în sensul de... Lași eu, lași și tu, să ajungem la o înțelegere... Da, exact, da? Lăsăm fiecare dintre noi ca să cădem undeva la mijloc, da? Așa. 2. Și conciliatorii s-au perfecționat, evident, în această perioadă de peste 9 ani de zile, suntem în al 10-lea an de activitate operațională efectivă și atunci ajutorul lor este foarte, foarte consistent, să spun, da? Adică găsesc soluțiile mai repede, deja știu cam fiecare bancă cum negociază. Care sunt marjele de negociere? Și marjele și atitudinile și așa mai departe. Sunt bănci care negociază mai strâns, altele care negociază nu neapărat mai lax, dar exercițiul face să fie această practică din ce în ce mai rapidă, știți? Adică procedurile acestea de negociere, de conciliere să fie din ce în ce mai rapide. Exercițiul repetat. Sunt deja peste 4.000 și ceva de dosare, 5.000 și ceva de dosare care au fost negociate și încheiate cu 4.000, peste 4.700 de hotărâri, adică de împăcări ale părților. Toate aceste mii de dosare care au fost negociate și rezolvate, evident că au consecințe pozitive în acest plan. Asta înseamnă și că oamenii nu se pot împăca cu instituțiile. Există inclusiv această opțiune. Există și această opțiune și foarte bine spuneți, pentru că, de exemplu, cum se întâmplă? Ca să zicem așa, procedural, da? Și e foarte simplu de explicat. Dar haideți să mai spun și ultimul argument, să zicem așa. Pentru consumator este gratuit. Acum aș veni de chestia asta. Deci, dincolo de specializarea, conciliatorului în a soluționa astfel de probleme, dincolo de faptul că băncile sunt mai predispuse pentru compromis și că timpul de soluționare este foarte scurt în comparație cu ce se întâmplă în instanțele de judecată, pentru consumator este gratuit, iar pentru bănci, băncile plătesc o sumă
să spunem, nu neapărat modică, dar oricum mult mai mică decât ceea ce ar plăti în instanță, nu ne-am ascuns niciodată, e 1471 de lei, până în urmă cu 2 ani de zile era 993 de lei, între timp s-a mai ridicat un pic, 1471 de lei, bani care sunt folosiți, intră în bugetul CSLB, ulterior sunt folosiți pentru a remunera munca conciliatorilor, da? Și se acoperă cheltuielile, da, pentru că CSLB este entitate non-profit, da? Deci, dar trebuie să acoperi cumva cheltuielile de. Bun, și acum trecând de chestia asta, cum funcționează? Pentru că o persoană care are o problemă intră, dacă află despre CSLB, intră pe site-ul CSLB. Principalul vector de transmitere a informației despre CSLB sunt chiar băncile. Am făcut la un moment dat un sondaj de opinie și am observat că băncile dețineau undeva peste 30 ceva de procente, da, în ponderea, în totalul. Din lead-urile care exact. De unde? Din informații din contractul de credit, din răspunsurile pe care le dau la reclamații, din, flyerele care se găsesc împrăștiate în chestia asta. Niște piramide, da, în triunghi. A fost o idee foarte, foarte bună. Eu felicit colegii de la comunicare și, cu toți cei cu care lucrăm pe partea aceasta, pentru că efortul de comunicare a fost foarte mare în perioada aceasta, exact pentru ceea ce a spus dumneavoastră, să aducem la informația consumatorilor informația referitoare la faptul că CSLB există și îi poate ajuta. Bun. El intră pe site-ul CSLB. Cum intri pe site-ul cslb.ro, găsești, ești orientat către o aplicație IT pe care o avem încă din 2018. Deci nu chiar de la început, dar cum a început să dezvolte activitatea, am reușit să finalizăm această aplicație. Asta pentru că era acea directivă care se referă la partea de soluționare online. Exact, da. Intră acolo, completează acel formular care este foarte simplu de completat. Am făcut noi niște verificări, o medie 5, 6, 7 minute să completezi un asemenea formular. Nu presupune, și e un motiv pentru care ne mândrim, nu presupune să ai studii de specialitate juridică sau economică. E foarte simplu, îți dai datele tale, spui care este problema ta care e în raport cu banca, da, uite, domnule, nu mai pot, exemplu, mi s-a întâmplat următoarea chestie, sunt bolnav sau știu eu, urmează un tratament care mă costă bani, eu nu mai am un loc de muncă, Doamne ferește, s-a întâmplat o nenorocire, din 2 plătitori am rămas unul singur, Doamne ajută, s-au născut copii în familie și cheltuielile sunt altfel redirecționate, etc. Deci evenimente plăcute sau neplăcute care pot fi demonstrate cu hârtii și care au un impact asupra bugetului familiei. Exact, foarte bine spuneți dumneavoastră. Mai puțin situații în care știi că între timp am mai făcut 2 credite și acum nu mai pot să le mai plătesc. Cred că nu o să intre banca într-o astfel de negociere, da? Bine, în mod normal, nici cei care au dat creditele trebuia să uite și foarte atent și la expunerea pe care o avea persoana respectivă prin birou de credite, da? Se verifice acolo. Dar și dacă s-a întâmplat așa ceva, ai făcut-o pe riscul tău până la urmă, știți? Bun, sunt și astfel de situații în care s-au luat ulterior credite și poate chiar la vremea respectivă, poate, marja ta de îndatorare era sub 40%. Deși noi n-am recomandat niciodată să te duci până la maxim, da, cu îndatorarea, da. Du-te la 30, du-te la 20%, cel mai bine, da. Și mai puțin dacă se poate să te îndatorezi, astfel încât să ai, o marjă de... Exact, să poți face față inflației, locului de muncă. Exact. Acestor evenimente pe care le-am precizat, care pot să fie, neașteptate, evident, majoritatea dintre ele nu te aștepți la așa ceva. Bun, descrie situația care este și spune, multe dintre cererile noastre, nu mai pot să mai plătesc rata, vă rog să mă ajutați să găsesc o soluție. Bun, ok, dar dacă omul atașează documentele și din care rezultă care este situația, această cerere completată de dumnealui și cu documentele pe care le atașează, da, și care poate fi completată cererea, inclusiv de pe telefon, 24/7, o să fie procesată în ziua de luni dacă este completată în weekend, da, dar ea poate fi completată în weekend, da, este transmisă mai departe băncii sau IFN-ului, da? Da, vorbim mai mult de bancă pentru băncile au apetitul mai mare pentru conciliere decât IFN-urile. Și o să amintim și cu IFN-urile din ce cauze. Din cauza tipului de credit pe care îl dau, sunt mai puțin compatibili sau mai puțin predispuși pentru o negociere prin intermediul CSLB-ului. Dar banca analizează documentele și spune, ok, într-adevăr sunt motive de renegociere, sunt de acord. Se desemnează aleator unul dintre conciliatorii cu care CSLB colaborează, nu sunt angajații noștri, sunt colaboratori. Există vreun pas intermediar înainte să trimiteți la bancă? Adică se uită conciliatorii înainte să spună Nu. Deci nu contează dumneavoastră. Nu, am trimis direct cererea care a venit de la consumator, așa cum a venit, în documentele așa cum au venit, să îi se trimise către... doar trimiteți și vedeți în ce măsură prejudecăm există. Doar așa. De exemplu, cererea a fost făcută în raport cu un comerciant care nu este de competența BNR-ului, da? De exemplu, către retaileri făcute, da? Au venit către divers, nu vreau să dau nume de magazine, da? Nu e de competența CSLB-ului. Ar trebui să existe un centru SAL care să fie specializat pentru așa ceva, specializat strict. Cred că există... La nivelul ANPC-ului este direcția SAL care este entitate complementară. Și este bine că există pentru că dumnealor preiau acele cereri către comercianții
care activează în business-uri care nu și-au creat centre SAL. Și acum o să spun și eu un of așa personal, da? La noi în România sunt CSLB-ul pentru sistemul financiar bancar, dar entitatea SAL fiind din cadrul ASF-ului pentru ceea ce reglementează pensii private, piața de capital, asigurări în special, exact, și direcția SAL din cadrul ANPC-ului, cea care este entitatea SAL complementară. Bulgaria are 17 centre SAL. Bulgaria. N-am dat cu titlul de exemplu Franța, Germania, Italia, care au o activitate foarte bogată și de lungă durată, cu istorie lungă, da? Am dat Bulgaria pentru că am intrat împreună în NATO, am intrat împreună în Uniunea Europeană, am intrat împreună în Schengen. Da. Și cu populație la jumătate au 17 centre SAL, care sunt specializate pe diverse categorii, pe diverse metode, mijloace de transport rutier, feroviar și așa mai departe, pe comunicații. Păi n-ar trebui și nouă. Dacă un om nu se duce când primește o factură de la un furnizor de servicii de comunicație în instanță pentru, eu știu, o sumă modică, da? Dar s-ar duce undeva să se sesizeze problema aceasta. Plus că mai există și partea de finanțare pe care o fac operatorii de telefonie. Da. Pe partea de exemplu, de utilități, energie electrică și așa mai departe. Iarăși, primești o factură, nu te duci. Dar trebuie să existe un centru SAL în care să-ți poți rezolva. Bulgaria au aceste centre SAL. Noi nu le avem. Okay. Nu știu din ce motive, mă rog. Nu stau. Constat numai că după aceeași perioadă de implementare, Bulgaria are 17 și noi avem doar 3 centre SAL. Da? Ok. Unde am rămas acum, da? Deci primește banca, analizează și decide că vrea să intre în negociere. Atunci de-abia se desemnează un conciliator. De manieră aleatorie, în funcție de gradul lor de încărcare și în ordine alfabetică se dispuși. Adică nu e niciun secret cum îi revine dosarul respectiv. Adică nu poți să te uiți pe site și să-ți alegi, eu îl vreau pe domnul. Doar dacă ar fi vorba despre procedura cu soluție impusă, arbitraj, dar acolo noi n-am avut pentru că și consumatorii cumva se feresc de arbitraj, de procedura cu soluție impusă, care e un arbitraj, da? Și comercianții de ce? Pentru că acolo soluția nu mai poate fi refuzată în momentul în care se propune. Soluția este impusă. Da? Ok. Deci sunt două proceduri. Procedura cu soluție propusă, concilierea, cum îi spunem noi, și procedura cu soluție impusă, arbitrajul, să zicem. Da? Adică să vorbim în termeni accesibili tuturor celor care ne urmăresc. La procedura propusă, practic este un proces în care conciliere. Fiecare vine și spune eu pot să las, pot să las. Conciliatorul propune, vedeți, partea asta vi se potrivește, dar nu e obligatoriu ca tu, consumator, să accepti sau tu, bancă, să accepti. Super explicată, da? Și într-adevăr așa este, conciliatorul propune soluția. Spre deosebire, de exemplu, de un mediator care nu poate să propună, el lasă părțile să își găsească soluția. Avantajul acestei proceduri de conciliere, și zic eu că este diferența specifică de esență, da? Așa, este acesta că, într-adevăr, conciliatorul îți propune părților, eu așa văd că se poate rezolva. Evident că acea notă de soluție mai suportă un fine-tuning, dar ea deja a fost propusă de către conciliator. E un punct de plecare. E un punct de plecare, da? Și în momentul în care se mai negociază pe ea, consumatorul spune sunt de acord, banca spune sunt de acord, ea se transformă în hotărâre. Da? Este transformată în hotărâre care are puterea unei hotărâri judecătorești. Obținută, by the way, cu costuri zero pentru consumator, cu costuri modice pentru bancă, în maxim 90 de zile, perioada 14 zile de anul trecut, ca să spun așa. Hai să spunem o lună, da? Mult mai pe toți anii. Oricum, mult mai repede decât s-ar nici măcar nu ajunge în instanță. Să iei niște decizii și să vezi cum se aplică asta la viața ta. Exact. Curentă, iar acea hotărâre este transpusă ulterior în practică printr-un act adițional care se încheie la contract și în care sunt stipulate exact acele, măsuri care s-au dispus, prevederi. Ce la o negociere este foarte simplu, adică la o negociere pe un contract, pe costurile aferente unui credit. Se elimină sau se diminuează anumite comisioane, se diminuează marja de dobândă. La cazuri mai grave se face haircut chiar din principal, adică din creditul care a fost acordat, o tăiere din principal. Toate aceste elemente combinate au ca efect reducerea ratei de la 1000 la 700. 1000 nu putea să plătesc pe lună, la 700 de lei pe lună pot să plătesc, de la 700 la 400 sau știu eu, depinde de... Pentru motive întemeiate care pot fi demonstrate foarte bine zis. Documente. Exact, pentru motive întemeiate care pot fi demonstrate cu documente, pentru că altfel am avut și cazuri. Dar e adevărat, mai pe la început, în care spunea am plătit destul. Nu, acesta nu este un argument pe care banca să le ia în calcul și o să spună foarte clar, refuz să intru într-o astfel de conciliere, da? Da, mă rog, da. Și au fost și cazuri probabil când s-au dus în judecată, dar mă rog, justificate trebuie să fie într-adevăr motivele pentru care soliciți această conciliere. Ok, haideți să închidem și cea de-a doua procedură. Cu soluție impusă. Cu soluție impusă. Acolo, în momentul în care s-a constituit tribunalul arbitral, este o procedură un pic mai formală, adică seamănă. Chiar în esență este o procedură de arbitraj, iar la final soluția este impusă părților, este dată părților și nu ai cum să o refuzi. Ca să o combați, ar trebui să te duci în instanță. Ori mi se pare că...
Sau... E o cale de atac, da, acțiunea anulării, pe motive foarte restrânse, da, și te duci în instanțe și de fapt tu ai încercat să eviți instanța de judecată, dar te duci în... Eu nu spun că... Eu chiar aș fi într-adevăr foarte curios și dornic să avem o astfel de proceduri care dar să nu aibă această consecință și nu știu cum poate fi rezolvat, pentru că dacă o parte va fi nemulțumită, se va duce în instanțe. Și unde ai vrut să eviți un litigiu, de fapt l-ai generat. Știți, ceva de genul acesta. În fine, da, poate că la un moment dat părțile, pentru că observ, cum spuneam, disponibilitatea de compromis este din ce în ce mai mare din partea ambelor părți manifestate, poate că la un moment dat vor zice, ok, hai să intrăm și într-un arbitraj. Să nu ne mai batem capul. Să luăm un arbitraj, da, exact, și să vedem care este soluția pe care ne-o dă arbitru sau arbitrii, că pot fi, mă rog, un complet de 1 sau complet de 3. Unde țin eu minte că am rămas? Era în felul următor. Intru pe site, completez cererea, atașez documentele, se duc documentele către bancă. Cu documentele respective, banca zice, vreau să intru în procedură, nu vreau să intru în procedură. Să zicem că vreau să intru în procedură. Se desemnează conciliatorul, exact, la CSLB. CSLB desemnează, în aplicație se desemnează automat un aleator, un conciliator. Conciliatorul discută mai întâi cu consumatorul, pentru că de multe ori e destul de laconică, să spunem. Sună e-mail, da? Okay. Să știți că au fost și întâlniri face-to-face, dar de când cu pandemia n-au mai liniștit. Da, și pentru că este și soluționare online, alternativă și online, se poate soluționa prin telefon, se poate soluționa via e-mail, da? Deci asta înseamnă că oricine, chiar de la cucuieții din deal. N-are importanță, tocmai asta este avantaj. Exact. Da. Să știți că, este acoperire națională, practic vin și persoane adică cu prezență fizică, cei care sunt în București, Ilfov, în zona apropiată limitrofă, dar altfel, oamenii toți rezolvă problemele via telefon. Îl sună conciliatorul, vorbește mai întâi cu consumatorul, pentru că tocmai spuneam, de multe ori ce a scris consumatorul este prea puțin ca să înțelegi care este motivul. El atașează documentele, știți, dar că altfel banca n-ar fi intrat în conciliere. Dar trebuie să înțelegi și ce dorește și până unde poate să meargă și așa mai departe. Ulterior vorbește cu banca, obține o ofertă de la bancă, eu prezintă consumatorului, da? Consumatorul analizează, zice, ok, ar mai trebui negocierea clasică, propriu-zisă, între bancă și între consumator, se întâmplă prin intermediul conciliatorului. Intermediată de conciliator. De o persoană care vorbește limbajul specific financiar bancar și limbajul și limbajul omului. Exact, limbajul comun al ambelor părți. Iar la final, conciliatorul, în momentul în care simte că părțile sunt pregătite, adică au ajuns undeva la mijloc, propune acea notă de soluție. O foaie de hârtie pe care zice, eu așa înțeleg că se poate rezolva problema, da? Și v-am spus, acea notă de soluție este analizată de părți, iar în momentul în care, completată fiind sau negociată încă în continuare fiind, obținem acceptul ambelor părți, ea se transformă într-o hotărâre. Hotărâre care are puterea unei hotărâri judecătorești și care va fi transpusă ulterior printr-un act adițional la contract. Bun. Noi am zis acum în felul următor, 90% dintre cereri vin cu astfel de obiecte de renegociere. Mai rămân 10%. Ce sunt acele 10%? Ok, sunt pe servicii de plată, da, adică am făcut plata cu cardul și s-a întâmplat următorul neajuns sau știu eu ce altceva, debitări de sume sau știu eu, sau poate că a fost luat un comision pe care consumatorul nu înțelege întreaba despre ce este vorba. Că de-aia spun, știți, nu întotdeauna sumele pe care se negociază sunt sume mari, dar este vorba despre principii și dacă consumatorul s-a simțit cumva, eu știu, lezat sau el n-a înțeles, că de multe ori a fost pur și simplu faptul că el n-a înțeles. Dar ulterior, când discută cu conciliatorul, când discută cu banca în contextul acesta, înțelege care este problema. Da? Chiar dacă poate n-are câștig de cauză, au fost și situații rare, adevărate, în care zic, ok, măcar mi s-a explicat despre ce este vorba. De ce așa? Apropo de asta, și de ce facem împreună, respectiv educație financiară. Da. Cât de utilă ar fi educație financiară în evitarea ajungerii la... Fabulos de utilă. Din cauza asta, unul dintre eforturile noastre, sau știu eu, o coordonată a eforturilor noastre este și pe educație financiară, cu o serie de podcasturi pe care le-am realizat anual și în care au fost explicate diverse teme. Anul acesta chiar am luat teme care să fie de interes strict pentru consumator, urmărind, de fapt, obiectul cererilor care vin către CSLB. Am vorbit despre credite, am vorbit despre sisteme de plăți, carduri și așa mai departe. Următorul podcast o să fie despre fraude, pentru că iarăși este un obiect din ce în ce mai pregnant, din ce în ce mai des întâlnită și fraude. Haideți să vedem. Două categorii de fraude aici ar putea să fie, da? Una, fraudele făcute într-adevăr cam fără voia noastră. Ne-au fost copiate cumva informațiile, ne-au fost furate informațiile, apropo, identitatea, da? Și s-au luat credite și așa mai departe. Dar sunt și fraudele în care noi cu gurița noastră sau noi din proprie inițiativă, din naivitate, am transmis credențialele cardului și așa mai departe și ulterior
constatăm că ne-au dispărut banii. Da? Dar phishing, spoofing, alte, diverse alte procedee, că lumea este inventivă, mai ales în materie de. Și noi trebuie să fim pregătiți cumva și iarăși aici coordonată de educație financiară de 10 ori, de 10.000 de ori, de câte ori se poate face educație financiară, trebuie făcută și de toți actorii, de toți cei care sunt implicați. Nimeni nu este prea mic ca să facă educație financiară atunci când îi pasă de ce se întâmplă cu oamenii cu consumatorii din sistemul financiar bancar. Și să poate da mai departe la rândul lui către familie. Pentru că obiectiv al nostru al tuturor să devenim mai sănătoși din punct de vedere financiar. Corect. Și atunci niciun canal nu este lipsit de... Și eu vă mulțumesc iarăși din aceste circumstanțe sau din acest context pentru podcastul pe care îl facem astăzi, pentru că mai ales pentru tânăra generație, da, informațiile pe care le discutăm noi, ok, structurate pe filmulețe mici, că știm prea bine, nu se uite nimeni pe TikTok dacă are mai mult de 30 de secunde, că nu contează. Dar informații, picătura chinezească, știți, să vină... Deși picătura chinezească are altă conotație, de mai multe părți, poate rezonează cu vreunul dintre cei care povestesc și e dispus să asculte. Și din punctul acesta de vedere, credeți-mă că suntem super dedicați pe partea de educație financiară. Adică trebuie făcută, insist, vă felicit că o faceți și continuați. Mulțumim și vă felicităm și noi pe dumneavoastră. Aș vrea să vă întreb o chestie. Vorbim până acum, vorbim despre procese, sună așa un pic din afara noastră. Puteți să ne povestiți despre un caz real, concret, zicem, anonimizat. Domnul, nu știu, X, care a avut problema asta și a rezolvat-o și ce impact a avut asupra vieții lui? Da. Am avut o doamnă, de exemplu, o familie. Într-adevăr, cererea fusese formulată de către o doamnă cu 3 copii. Doamna era pregătită și cred că își luase deja al 3-lea job ca să poată să susțină eforturile financiare pe care le avea în raport cu banca. Da? Copii foarte buni care necesitau nu ajutor, ci pregătire pentru performanță. Da? Doamna a explicat toate chestiile astea. Erau copii care se pregăteau pentru Olimpiade, etc. Banca a înțeles foarte bine și la un moment dat i-a fost șters integral creditul pe care îl mai avea. Era o sumă monstruoasă, ca să spun, pentru bancă, da? Dar banca a înțeles efortul pe care l-a făcea această familie demonstrat, da? În sensul că amândoi soții aveau câte 2 joburi și vreau să mă duc să le iau pe al 3-lea. Haideți să... Care a fost efectul? Care a fost efectul? Au rămas banii, familie, da? Și, mă rog, știți, contează foarte mult și banii pe care îi câștigăm, dar și timpul pe care îl mai avem. Și atunci, dacă nu-ți mai al 3-lea job sau știu eu, îți mai rămâne timp și pentru familie, este ideal, știți? A fost unul dintre cazurile chiar fericite, iată, adică nu trebuia să fie nici bolnav, nici, știu eu, să moară cineva sau știu eu, a fost un caz chiar foarte, foarte frumos. Au fost și cazuri, într-adevăr, altele care au fost persoane care au suferit accidente grave cu spitalizări repetate. Iarăși banca a înțeles foarte bine, da? Inițial a fost diminuat efortul pe care trebuia să-l facă ulterior, iarăși a fost șters integral, dar aceste ștergeri integrale, aș zice eu că sunt excepții și, într-adevăr, în situații excepționale se întâmplă așa ceva. În rest, situația clasică sau tipică este aceasta exact pe care am explicat-o. Se diminuează anumiți parametri din contractul de credit și noi chiar am fost felicitați cumva de către anumiți judecători care au înțeles că soluțiile date de conciliatorul CSLB, da, și cele care păstrează relația dintre părți, pentru că este o soluție win-win. Ok, folosim un clișeu, dar este soluție win-win, amândouă părțile au câștigat în chestia asta. Și putem să spunem, da, și banca ce a câștigat. Banca a câștigat consumatorul acela, care este în continuare mulțumit de faptul că banca l-a înțeles în momentul în care el a fost cu o anumită problemă și consumator care mai departe poate să zică și altora. E o bancă de încredere, m-a ajutat atunci când am fost în necas, deși nu este singura, v-am zis. Din ce în ce mai multe bănci fac acest lucru. Da. Iar mai departe, da, se pot rezolva diverse alte probleme, că tot discutam despre tipologii, da, despre inclusiv anumite tipuri de fraude, da, în care poate nu a fost implicat consumatorul, da, și atunci banca îl ajută cumva cu o anumită sumă de bani, cu condiția ca, eu știu, el se va duce la poliție, va face demersurile necesare dacă se recuperează. Și pare foarte ipotetică situația aceasta, dar dacă se recuperează anumiți bani, da, să îi dea banii înapoi. Și alte soluții
Sunt diverse. Fiecare caz are soluția sa particulară pentru că situația oamenilor este particularizată. Nu se compară una cu cealaltă. Noi chiar dădeam la un moment dat, pe la început activității noastre, recordurile valorice, că atrag atenția. Da? În presă mai ales, da? O reducere de 30.000 de euro atrage atenția. Dar după care ne trezeam că fiecare consumator voia o reducere de 30.000 de euro. Exact. Și nu se aplica... Nu se aplica pentru că nu era aceeași situație particulară, nu erau aceleași cazuri, nu erau aceeași viață, nu era aceeași familie, nu erau aceleași probleme, etc. Și am renunțat la chestia asta pentru că era cumva cu efect bumerang, se întorcea împotriva noastră. Deci, acestea sunt tipurile de soluții pe care le pot obține și, cum să zic, ele se întâmplă curent, așa ceva, da? Diminuările acestea de sumă se întâmplă curent. Noi chiar am făcut la un moment dat avem un indicator statistic, dacă vreți, care este media beneficiilor rezultate din negocieri împărțite pe un an de zile la numărul de hotărâri, știți, da? Beneficii totale sunt peste 14 milioane de euro la ora actuală, da? Rezultate din negocierile pe toți anii. Mult puțin fiecare poate să aprecieze. Iar anul trecut e undeva aproximativ 3.000 și ceva de euro beneficiul pe un dosar. Pe un dosar. Da, e media, bineînțeles, da. Evident, nu este, că sunt dosare care probabil au sume mai mici de 3.000 de euro. Mai mici, evident, și altele care au mai mari, da. Dar pe medie undeva ajunge acolo, da. Și noi am început să măsurăm, cred că din 2021 am început să măsurăm ce economii fac oamenii, ce datorii achită în plus, ce investesc, dacă e cazul. Ce bine a zis de chestia cu economiile, ne trebuie o recultivată, că nu ne-a fost cultivată cândva această, abilitate, această, fiecare carne de cec acolo. Economisiți, de economii, dar între timp ne-am mai dedat consumului așa și economiile au căzut cumva pe locul 2. Întotdeauna recomandăm persoanele să facă economii, mai ales că în momentul în care vor să contracteze un credit, să facă economii, să vadă dacă pot economisi rata, că putem să estimăm cât este rata. 600 de lei pe lună? Ok. Hai să vedem câteva luni de zile dacă eu pot să economisi 600 de lei și nu intru în banii aceia la final de lună. I-am pus deoparte și ce se va întâmpla? La final de 6 luni sau de 8 luni sau așa mai departe, am și un mic avans. Fac o simulare a creditului. Exact, da. Am un mic avans pe care îl folosesc fie pentru a contracta o sumă mai mică, fie, ok, am certitudinea că eu pot să plătesc rata, dar modul acesta de economisire. Consumul la situația viitoare, unde vreau o să trebuiască să facă asta. Și mi-am o întrebare pentru dumneavoastră. Noi ne-am întâlnit cu diverse mituri și frici pe care le au oamenii. Nu mă poate ajuta nimeni să-mi rezolv situația financiară. Mă duc degeaba să fac acolo. Băncile sunt prea puternice, nu or să vorbească cu mine și așa mai departe. Vă întâlniți și dumneavoastră cu situații de genul ăsta? Da. Pentru că, de exemplu, la început și directiva și ordonanța prevede cumva ca acest consumator să meargă mai întâi la creditor. Știți? Adică mai întâi te duci la creditor, nu se rezolvă problema, vii la Centru de Soluționare Alternativă a Litigiilor în domeniul bancar. Și regula este valabilă pentru toate categoriile de business. Adică te duci mai întâi la cel cu care vrei să rezolvi problema și ulterior vii la entitatea SAL ca să te ajute. Însă consumatorul ne spune, de ce mă trimiteți acolo? Că eu am fost la bancă, ok, dacă fusese la bancă nu mai trimite a doua oară, evident. Sau degeaba mă duc la bancă că nu mă ajută. Băncile au înțeles cumva. Mi-au răspuns. Da. Băncile au înțeles cumva și au spus, ok, dacă au ajuns la dumneavoastră la CSLB, nu mai lăsați să mai vină la noi. Adică, trimiteți dumneavoastră direct cererea și vedem, analizăm și dacă este cazul intrăm în conciliere. Da, frica există. Pe de altă parte, oamenii, de exemplu, când încercă să-și rezolve o problemă cu banca, se duc de la agenție, de la sucursală, de unde și-au luat creditul, da? Sau unde au întâmpinat problema. La alta chestie și așa mai departe. Nu întotdeauna unitățile teritoriale ale băncilor au și capacitatea de a rezolva aceste probleme. Nu au competență, da? Pentru că lor le-a fost dată numai competența de acordare a creditelor, mai departe de renegociere se ocupă alte structuri de la nivel D. În momentul în care face cererea prin CSLB, cererea este transmisă la o structură de obicei interdepartamentală din centrala băncii. O structură în care există participați la nivelul mai multor direcții și care are mandat de negociere. Are putere, exact. Și noi explicăm situația aceasta, adică le spunem consumatorilor, este alt nivel de adresabilitate, este alta, nu pregătirea. Da, pregătirea în sensul că este vorba despre o pregătire pluridisciplinară în această echipă, da? Nu este numai comercial, cum te duci către unitatea de unde ai luat creditul. Da, cu toată bunăvoința lor, oamenii din bănci nu pot rezolva astfel de probleme pentru că nu ține de competența lor, nu au în fișa postului așa ceva, știți? Dar nici măcar departamentul numărul scurt pe care suni nu are acest... Exact, da, măcar acolo puțin niște informații să spun de... S-ar putea să-ți trimite dacă e pregătită persoana respectivă, să spună trebuie să te adresezi X, Y, Z. Da.
Okay. Deci au existat și există și în continuare astfel de... Și doi, ce mai remarcăm iarăși din partea oamenilor, consumatorilor, ca un, eu știu, ca o atenționare așa, în sensul că, păi ce, am intrat, de exemplu, am dat un telefon undeva și m-a portat de la Ana la Caiafa, eu știu... A stat pe hold. Nu știu de câte ori și nu reușești să vorbești cu o persoană, cu un om, știți? În momentul în care au sunat la CSLB, se vorbește cu un om, da? Se vorbește cu un om și atunci, și când vorbești cu conciliatorul, bineînțeles, este tot un om și se rezolvă problema de maniera aceasta. N-am nimic împotriva inteligenței artificiale sau așa, dar relația aceasta, mai ales atunci când este vorba de rezolvarea unei probleme, relația umană, da, empatia pe care o resimți în momentul în care vorbești cu cineva, da, o persoană fizică, da, nu o persoană informatică, da, este alta. Deocamdată, o să vedem cum o să mai evolueze. Pentru că obișnuiește să ne surprindă cu evoluția AI-ul, da. Voiam să vă mai întreb ceva. Sunt situații care nu se pot rezolva prin Xalb? Da. Sunt situații și una dintre situațiile, deși, hai să spunem, se poate rezolva, dar zic parțial cumva. Dar noi am tot spus-o și e bine că mi-a spus întrebarea și vă mulțumesc foarte mult. Radierea înregistrărilor din birou de credit. Scrie apropo de asta, da. Inclusiv la ei, la întrebări pe site, la întrebări frecvente, cred că la punctul 14, așa. Că avem o mulțime de oameni care ne spun, știu, eu sunt dator acolo, el nu mai face față cu cheltuielile și nu știu ce și îi cere nu știu cine 2000 de lei ca să-l șteargă din birou de credit. Da, o firme specializate care fac așa ceva, da. Biroudecredit.ro, întrebări așa, scrie aici, punctul 14. Da. Nu putem să radiem. Bun. Da, de ce? Pentru că, da, și noi spunem aceeași chestie. Nu se poate, adică, bun, cererea venită de radiere, noi o primim, n-ai cum, da, este făcut în raport cu un comerciant care este reglementat autorizat către o bancă, către un IFN, eu sunt obligat să primesc cererea, o transmit mai departe către bancă sau către IFN, ei analizează ce anume, analizează dacă au fost respectate condițiile de înregistrare și una dintre condițiile referitoare la înregistrare este acea notificare prealabilă a consumatorului înainte de a fi făcută înregistrarea. Dacă se constată că acea notificare a fost făcută, dar n-a ajuns la consumator, n-a fost făcută, a fost omisă, eu știu din diverse alte motive, dar de obicei trimiți și se întoarce, știți că n-a fost recomandată, n-a fost trimisă, n-a fost adresa corectă, etc., poate constitui, cred eu, un motiv pentru care problema este rezolvată de către bancă sau de către IFN, dar de manieră amiabilă. Adică, ok, sunt cazuri și chiar trebuie să spun, acesta este unul dintre obiectele care se rezolvă așa, în care banca primește, este o cerere foarte simplă, cheamă consumatorul și o rezolvă împreună cu direct, adică cu banca, știți, da? Conciliatorul CSLB, nu e vorba de negociere, e vorba de spețe simple. Mai prime, de exemplu, nu mi s-au închis 2 conturi sau știu eu ce altceva. Ce ar putea să facă un conciliator dacă nu s-au închis 2 conturi, să spună bănci, închideți conturile că omul vrea să fie închise conturile, știți? Cheamă banca și închide conturile dacă este cazul. Am dat așa cu titlul de exemplu, chiar au fost astfel de cereri, da? La fel se întâmplă și cu birou de credit. Deci noi orientăm cum ar veni cererea către bancă, ea verifică dacă a fost, dacă este într-adevăr o eroare strecurată pe procesul acesta de înregistrare, omului poate fi ștersă înregistrarea din birou de credit. Altfel, la cererea băncii, să mă rog, da, exact, da, care a făcut înscrierea, exact. Da. Deci, prin urmare, ce ar putea să rezolve un conciliator într-o astfel de ecuație? Nimica. Adică, vă zice bănci exact ce știe banca sau IFN-ul că trebuie să facă. Da? Și chiar IFN-urile au avut o perioadă în care primeau multe cereri. Era o pondere covârșitoare de 80%. Da? Anul acesta au mai scăzut aceste cereri cu birou de credit și față de bănci și față de IFN-uri și am tot spus și am tot recomandat, duceți-vă direct către birou de credit sau duceți-vă către banca creditoare, de fapt, da? Sau către IFN-ul, exact, și încercați să vedeți să rezolvați problema. Și aici apare întrebarea cu cine vorbești la banca respectivă și care are capacitatea să facă verificarea respectivă și respectiv solicitarea. Da. Mai am niște situații. Spre exemplu, dacă încă persoana mai are credit în franci elvețieni, se poate rezolva problema. Noi am avut, sigur că noi am avut probleme care s-au rezolvat, oameni care au refuzat pentru că majoritatea băncilor care au avut astfel au făcut oferte comerciale exact de conversie în lei sau știu eu de reducere din principal. Unii n-au fost mulțumiți, au venit prin CSLB. Chiar aș putea spune că au obținut mai mult decât a fost oferta comercială a băncii. De fapt, rațiunea asta este deci, ok, n-ai vrut. Există în continuare oameni care au fost. La fel, să știți și persoane, nu știu dacă anticipez cumva, persoane care au avut proceduri de dare în plată, da, a unui imobil, da? Deci, la fel, s-au judecat cu banca și aici a fost o chestie de clarificat foarte interesantă, în sensul că omul a zis, știți de ce m-am dus să dau în plată? Noi totdeauna ne-am pus întrebarea,
De ce se aduce un om care a plătit pentru un credit 10, 15, 20 de ani, da? Și trebuie să fie la zi, pentru că altfel nu este acceptată. Exact. Te duci să dai în plată un imobil care a fost locuința ta sau care este locuința ta, în care ai trăit împreună cu familia, în care ai amintiri, ți-au crescut copiii acolo, ai avut aniversări, ai avut, eu știu, onomastici, ai avut prieteni, ai avut bucurii și necazuri, ești legat emoțional de acel spațiu și te duci să dai cheile. Da, ok, așa este. Dacă te ajunge cuțitul la os, faci și pasul acesta. Poate au fost și cazuri. Nu atât de multe precum și-a imaginat cineva la un moment dat, înțelegi, dar au fost poate cazuri. Însă principalul motiv pentru care s-au dus oamenii era că în perioada în care banca îi contesta, că banca zicea, ok, îți fac contestație și ne judecăm în instanță, era suspendată plata ratelor. Suspendată. Da? Ceea ce însemna că ei nu mai plăteau și dar ulterior trebuia să plătești și sumele cele care au fost suspendate. E adevărat că au fost proceduri, știți, repetate, dacă el termina o procedură și iniția următoarea, știți, adică nu era ilimitat. Deci au abuzat cumva sistemul. Au abuzat pentru faptul că a permis legea, adică nu era chestia asta, nu era un abuz, da. Dar oamenii au venit și au spus, între timp, el mi-a rezolvat problema, da, a fost, dacă vreți, a fost o perioadă în care m-a ajutat chestia asta, da? Dar eu mi-am rezolvat problema acum și aș putea să plătesc. Și au fost renegociate aceste situații prin intermediul CSALB și s-a ajuns la normalizarea situației. Ok, s-au repus cum ar veni cu ajustările făcute de rigoare, iarăși din principal, din dobânzi, din cutare, dar creditul a fost repus la credite active. Mai sunt câteva situații. Vă rog. Au fost în timpul pandemiei și după aia când mai apar crize am văzut că mai există o practică în care se propune de către stat ca băncile 37 pe 2020. Da. Ordonanța 37 pe 2020 era vorba despre moratoriu legal, dar până la moratoriu legal a apărut, au fost moratorii convenționale, adică în sensul că băncile din proprie inițiativă au făcut această amânare. Noi am explicat în momentul acela că amânare nu înseamnă ștergere și am încercat să facem... înseamnă că nu plătești dobânda. Exact. Și nu înseamnă că nu plătești dobânda respectivă. Era diferență între modul în care se calcula să percepea dobânda ulterior pentru creditele de consum versus creditele ipotecare, în fine. Dar, în esență, suma care era obțineai, de exemplu, acea amânare la plată, nu înseamnă că ratele acelea erau șterse. Ele trebuia să fie plătite ulterior. Ceea ce poate că unii consumatori n-au înțeles. Și noi am explicat că decât așa, mai bine faci o renegociere pentru toată perioada creditului, da? Ok, sunt în situația aceasta, deși e o soluție și aceasta, da? Și noi la momentul acela ne-am așteptat, nu neapărat la o explozie, a fost o creștere a activității la nivelul CSALB, dar nu de nivel exponențial. Au crescut, însă cred că am avut într-adevăr atunci un număr de cereri săptămânale peste 110 sau ceva de genul acesta, adică a fost recordul, vârful săptămânal de număr de cereri primite. Însă, departe de ceea ce au rezolvat băncile, prin intermediul propriilor lor sisteme, cu ajutorul, eu știu, și în baza propriilor moratorii convenționale și în baza moratoriului legal, adică aceste ordonanțe 37 pe 2020. Au fost așa ceva, deci, iată, s-a rezolvat, însă, de obicei, soluția este să urmărești ceva cu o perspectivă mai îndepărtată, nu doar pentru 3, 6 sau 9 luni. Da? Și noi asta spus. Pentru că nu poți să estimezi exact cât o să dureze cauza. Mai ales cum era atunci cu pandemia, da? Dumnezeu știa cât o să fie. Cât o să fie pandemia și tu ai amânat pe 3 luni și... Exact. Da. Ok. Mai sunt alte situații care probabil nu sunt de competența dumneavoastră, respectiv o persoană a ajuns deja în procesul de executare. Este competența noastră sau nu? Se poate rezolva. Noi am avut cazuri, e adevărat, nu foarte multe. De ce? Și noi recomandăm consumatorilor să vină cât mai repede la CSALB când întâmpină probleme. Executarea silită înseamnă deja o perioadă destul de lungă. De ce? Odată, ai sărit de termenul de 90 de zile la care ți-a fost adus la scadență anticipată creditul, da? Și noi spunem, n-ajungeți la 90 de zile pentru că la 90 de zile se schimbă atitudinea băncii. Se constituie provizioanele. 90 de zile tu stai și ai timp să-ți dai seama, băi, merge greu, nu găsesc soluții. Evident. Ar trebui să devin proactiv și să mă duc fie la bancă, fie la bancă în principal trebuie să meargă imediat cum simte, să n-ajungă nici la 30 de zile. Adică ok, că la 30 de zile știi ce se întâmplă? E birou de credit, se înregistrează, da? În birou de credit. Dar du-te repede la bancă, încearcă să rezolvi problema, nu reușești cu banca. Vino prin intermediul CSALB-ului, da, așa, nu aștepta să ajungă la 90 de zile, nu aștepta să treacă timpul până când ajunge la executare silită, pentru că în executarea silită intervine executorul judecătoresc, mai este încă un actor care are onorare, care are procedurile sale legale pe care trebuie să le respecte, da? Și atunci se complică lucrurile, dar au fost situații punctuale rezolvate și la acest nivel de executare silită și nu numai la executarea silită prin poprire, cea mai simplă formă, dacă era poprit salariul și că am venit, am renegociat cu banca sau exact,
salarii, etc. Au fost și cazuri în care era executorie silită imobiliară, da, cu publicații de vânzare emise și persoana a venit și a spus n-am avut venituri, într-adevăr, m-am și certat cu banca recunoscut. Recunosc că, adică a fost o persoană francă, cel puțin din punctul ăsta de vedere, așa, haideți să încercați să mă ajutați pentru faptul că, uite, între timp sunt reangajat, era o persoană simplu, mecanic de locomotivă, da? Mi-am recăpătat jobul și pot să plătesc o anumită sumă de bani. Banca a înțeles foarte bine, s-a încheiat un angajament de plată, că era în executare silită și așa mai departe, a fost urmat acel angajament de plată, omul a scăpat de vânzarea casei respective. Deci sunt și astfel de situații. Pot fi. Nu este regula. Și noi spunem să ajungă până la executare silită, adică să fie, dar altfel cu înțelegerea băncii sau cu acceptul băncii, de ce nu se pot rezolva? Și se pot rezolva și situații care au fost în litigii, care sunt deja în litigii. Adică deci la nivelul instanțelor. Există proces pe rol și în ultima perioadă să știți că noi avem în ultimii 3-4 ani de zile aproximativ 670, peste 670 de dosare care au fost pe rolul instanțelor de judecată și s-au renegociat prin intermediul CSLB. Adică se duc părțile frumoșe și spun, domnul președinte, avem și noi intenția să ne rezolvăm problema de manieră amiabilă, să nu mai așteptăm. Să ne împăcăm. Ce termen ați dat? 3 luni de zile? Păi, iertați-mă, noi avem o medie de o lună, da? Bun, cum va trebui să vină amândouă părțile, pentru că doar consumatorul are vocația de a mă sesiza. Dar asta nu înseamnă că banca nu poate orienta sau nu îi poate deschide ochii consumatorului să spună există CSLB, haideți să încercăm. Și de multe ori consumatorul acceptă acest lucru. Haideți să mergem să vedem cum este. Vine consumatorul, face cererea, se negociază banca dacă a fost în instanță și dacă a făcut această propunere sau dacă a făcut consumatorul această propunere, evident că are tot interesul. Sigur că la o conciliere de manieră aceasta, se rezolvă problema în termen, să zicem, de o lună, la următorul termen de instanță se duc cu hotărârea obținută din coartă. Ne-am împăcat. Judecătorul, ne-au și spus judecătorii, pentru noi este o mare ușurare e o mare ușurare. De ce? Pentru că litigiile bancare sunt litigii dificile. Da, ambele părți sunt asistate de avocați, cer expertize, se fac cu time consuming, adică sunt nervi consumați, sunt, bani consumați, situații, rezolvațiile, dacă se rezolvă amiabil, este ideal. Deci, inclusiv cele care sunt în instanță, pot să fie rezolvate. Mai ales cele care sunt pe fond. Mai puțin apetit am văzut pentru cele care sunt deja în căi de atac apel, că acolo deja s-a dat o soluție, o parte deja știe cam are câștig de cauză și atunci, dar la fond și cu cât este mai repede inițiată această mișcare, au fost astfel de situații, v-am zis, ne apropiem de 700 de cazuri. Super. Cu recuperatorii? Nu, că nu sunt în competența Băncii Naționale, da? Super. Cei care au cesionat, adică, cesionarii de creanțe, exact, da. Dar am și văzut, da, și ei nu sunt reglementați, încearcă să nu știu că sunt reglementați, legi și sunt în competența ANPC-ului, din câte știu. Da, dar s-au instituit reguli, din câte am văzut, înainte era foarte bine structurată un capitol nou de arierate și executare silită din ordonanța 52 pe 2016 care reglementează creditele ipotecare. Cam de acolo au fost luate informațiile și printr-o ordonanță de anul trecut, nu mai dăm acum numere că n-are așa, au fost impuse aceste reguli anterioare procesului de executare silită, da? Deci încerci să-ți ajuți tu, creditor, să-ți ajuți consumatorul și pentru creditele de consum au fost făcute și pentru creditele ipotecare. Creditele ipotecare deja aveau și pentru creditele ipotecare a fost instituită chestia asta, dar și pentru cesionari de creanțe. Au aceeași regulă chestia asta. Cumva au fost armonizate, să zic, da? Și, din câte știu, ordonanța 50 pe 2010 va fi în curând înlocuită de o lege care se referă strict la creditele de consum. Pentru că este vorba despre transpunerea unei alte directive europene și uite așa, da? Și uite legislația evoluează. Cumva încercăm să ne aliniem la nivelul celorlalte țări din Europa. Ce voiam să mai întreb? Chestiuni legate de zona de succesiune. În sensul în care moare o persoană și moștenitorii trebuie să ajungă la bancă să rezolve și credite și partea asta de conturi, să împart între ei. E problema notarului. E problema notarului, da. Nu are treabă. Chiar n-am avut... trebuie să facă succesiune, cu care succesiune am înțeles, n-au venit la CSLB, adică astfel de situații... Nu a ajuns, am avut noi o întrebare primită pe... Am înțeles, da, nu e foarte bună întrebarea. Din câte știu, se rezolvă la nivel de... Dar ulterior, dacă ar exista un litigiu, stau și mă gândesc, dar ei nu sunt consumatori, ei n-au cumva regimul de consumatori, ci au... regimul de, ei sunt urmași și sunt, moștenitorii... Capătă vocația asta cumva involuntar. Știți cum mai capătă vocație și au fost cazuri rezolvate. Chiar și credite acordate unor persoane juridice, n-au fost multe,
Da. dar în care, de exemplu, garantul, da, fideiusorul Era a fost persoană... Nu, este persoană fizică. Este persoană fizică, da. Și atunci situația lui era cumva asimilată cea a consumatorului, știți? Și atunci se poate rezolva, știți? Dar acolo e altceva, adică totuși este un serviciu bancar. Aici este vorba despre moștenire. Nu știu să fi avut așa ceva, da? Trebuie să verific în aplicația noastră să văd dacă este strecurat, dar de câte știu noi un obiect de cerere, bine, nu e neapărat că dacă există și posibilitatea să-ți completezi tu singur obiectul de cerere, dar ele sunt presetate cumva numai ca să avem și noi o informație statistică agregată mai ușor de scos și de folosit. Dar întrebarea este interesantă, da. Vreau să vă mulțumesc pentru deschidere și modul în care ați explicat foarte clar toată procedura și cum poate să acceseze orice consumator serviciile dumneavoastră. Vreau să vă mai întreb, mai este ceva ce ar fi trebuit să vă întreb și nu v-am întrebat? Păi acum că mi-ați adus aminte și mi-ați spus de accesarea nu trebuie să fie neapărat prin aplicații, că nu toată lumea se împacă foarte bine cu IT-ul și cu așa, da? Primim foarte multe plicuri. Trebuie să recunoaștem, da? Deci completată cererea de mânuță prin poștă, prin curier, prin poștă și vin plicurile, da? Sau se completează și la sediul CSALB din Sevastopol 24, persoanele care sunt din București, din județul Ilfov, din zona apropiată, mai trec, intră la noi, unii intră să vadă dacă există centrul, alții intră să vadă, să și completeze câte o cerere și o lasă acolo. Deci, 4 posibilități. În aplicația, e-mailul, dacă ai de completat mai mult decât spațiul pe care se permite aplicația, îți descarci formularele și le completezi și le trimiți prin e-mail, Office, nu prin e-mail, chiar office@csalb.ro, prin poștă, venite din toate colțurile țării și inclusiv la sediul CSALB. Cred că asta trebuia să mai precizăm, restul zic eu că am spus cam tot. Și vă mulțumesc foarte mult pentru diversitatea întrebărilor, pentru toată zona prin care am fost trecuți ca să explicăm utilitatea centrului, da. O să punem și link în descrierea videoului, în așa fel încât să poată ajunge consumatorii la dumneavoastră. Mulțumesc foarte mult. Și mulțumesc și mă bucur tare mult că ne întâlnim oameni care sunt pasionați de zona asta de educație financiară. Da. Hai să facem mai ușor pentru consumatori, să le facem viața mai ușoară, că de fapt este vorba de altceva decât despre niște cifre. Corect. Vorba despre despre oameni, da. Este vorba despre oameni, este vorba despre destine uneori. Da, exact. Care pot fi influențate în bine de o întâlnire cu dumneavoastră sau colegii dumneavoastră. Sau cu dumneavoastră. Mulțumesc tare și eu vă mulțumesc foarte mult. Da. Și sper să ne mai vedem. Cu siguranță. Mulțumesc. Mulțumesc. Dacă ne asculti și simți că ești într-o situație de blocaj cu banca sau pur și simplu vrei să înțelegi mai bine ce drepturi ai și ce opțiuni ai în afara instanței, îți recomandăm să intri pe csalb.ro, unde găsești toate informațiile de care ai nevoie pas cu pas. La Banometru, noi credem că banii nu trebuie să fie un subiect tabu sau o sursă de stres permanent, ci o unealtă pentru alegeri mai bune, relații mai sănătoase și o viață trăită cu sens. Dacă vrei să înveți cum să-ți gestionezi mai bine banii, bugetul, datoriile, obiectivele financiare sau pur și simplu să-ți fie mai clar ce vrei, te așteptăm pe banometru.ro sau în comunitatea noastră online de pe Facebook. Sau poți să te înscrii la provocările noastre despre cum să scapi de datorii sau cum să-ți crești veniturile. Sunt Corneliu Ionescu și până data viitoare vă doresc echilibru în buget și liniște în suflet.